La aproape 100 km de orașul Chișinău, în rezervația Plaiul Fagului, din apropierea satului Bahmut, locuiește familia Oprea, familia pădurarului. Înconjurați de animale sălbatice și copaci de 10-15 metri înălțime, cei patru membri se bucură din plin de liniște și aer curat. Mic copil, trăind aproape de pădure, am avut dragoste de pădure, de natură. Cea care l-a ghidat pe parcursul mai multor ani a fost o bătrână din sat, care a fost și ea pădurăreasă. Stătând 3 ani de zile la gazdă în satul Bahmut, o bătrână fost și e cândva pădurăreasă și ea știe toate problemele de pădure. Eu am fost ca o mamă. După ce a activat 3 ani în domeniul silviculturii, Anton Oprea a cunoscut-o pe Eugenia, care la scurt timp e devenit soție. Lucram și sâmbătă lucram la pădure. Așa de ocupat eram că n-aveam când chiar să mă duc club, cum se zice înainte lumea. Că... Am întâlnit la întâlnirea cu absolvenței, vă zic, la școală. Fă cunoștință, o durat o prietenie de vreo câteva luni. Nunta. N-am avut timp să ne ducem, să ne odihnim, să la sanatoriu. Am mai încoace, dar pe vreme și ne-a fost foarte, foarte greu, pentru că a început la nimică. Că tata așa și ne-a spus, mai dragul, dacă vrei să te însori, apoi să-ți faci banul tău să ai, să poți să-ți faci o petrecere. La scurt timp, în familia Oprea au apărut și cei doi copii, Mariana și Gheorghe, care au crescut în sânul naturii la câțiva kilometri de forfota satului. Când mă țămint eu aici am crescut, nu prea am avut prieteni cu ce să mi ocup timpul liber, dar chiar din clasa 1, părinții mi-au găsit activități în afară de școală. Până la amiază învățam, după amiază am început noi să facem sport amândoi. După asta am început părinții idei la dansuri, împreună am dansat. După asta la pictură. Nu știu, viața mea, e teritoriul meu aici, nu știu, lumea mea. Când vin aici, mă simt așa, am o libertate foarte, foarte mare. Îmi permit să fac, nu știu, orice, să mă urc pe dealul ăla, să mă duc în pădure, să ies în câmpie, să merg la lac. Nu prea înțeleg cum stai într-un apartament de 2 camere sau 3 camere. Zilnic, cei doi copii parcurgeau pe jos câte 6 kilometri pentru a ajunge la școală. Nu vreau să lipsească deloc. Zi de zi de amu. Chiar era iarnă, ți-am minte că Gheorghiță era prin clasa a doua, Mariana era în grupa pregătitoare la școală. Și ne sculasem dimineața, ne uitasem, drumul nu era curățit. Începta plânge. Nu că eu nu vreau să lipsesc, nu vreau să lipsesc. Tatsu, văzând așa ceva, se încalță în pâsle, îl încalță în îmbrac și pe dânsul bine, merge tatsu înainte și el călca pe urmișoarele lui tatsu. Numai că nesmartori învățători din sat, stârna anul școlar, ei n-aveau nicio lipsă. Copiii pădurarului au recunoscut că au avut o copilărie interesantă și frumoasă, iar între familie și viețuitorii pădurii s-a legat o legătură strânsă de prietenie. Iubesc foarte mult animalele și, nu știu, permanent am fost aici pentru ele și le-am observat așa, într-un fel, pot să zic că am avut chiar și de învățat ceva de la ele, nu știu. Când eram mici, tata a găsit prin păduri un pui de căprioară. Și l-am adus acasă, l-am crescut, îi dădeam lapte, era prietenul meu, nu știu. Fiecare dată când veneam acasă, eu știam prin prejurul căsei care sunt pâinile, unii creșteau flori. De exemplu, în primăvara, luna mai, eu știam că acolo găsesc ghiocei, acolo găsesc toporași și acolo grebenești. Anton Oprea a recunoscut că viața de pădurar este una riscantă, iar cei care se încumetă să aleagă această profesie au nevoie de mult curaj și tărie de caracter. La toți le pare că, că pădurarul e lucru simplu, pădurarul șede numai la sobă, ori șede numai și se plimbă, dar vă spun într-adevăr că e un lucru foarte, foarte greu, dar și cu răspundere și cu griji și cu nevoie și cu, poate chiar și cu frică câteodată. Am avut caz când un braconier chiar au ridicat arma asupra mea. Făceți-mi fără că la ora 2 de noapte cineva bate la ușă. La mine în avem era stâns. Domnul, deschideți ușa, domnul, deschideți ușa. Păi ce să faci, nu deschideți ușa, șeți în casă, suntem bărbați, suntem pădurați.
știi, de bușa, dă să vedem cine e acolo. Răză că persoană mergând, venind din departe, concal, a obosit foarte tare. Îți vrea să odihnească. Să odihnească, măcar muncează vreme, două, și credeți că noaptea ce e până în ziua mai dormit, știți cum îți dormi, că ca că n-ai un om necunoscut în casă. După ce familia Oprea ne-a servit cu plăcinte și friptură din carne de porc, ne-am pornit în pădure pentru a admira flora și fauna rezervației. Că mai ne aflăm la o cormoșcă unde punem hrană pentru cerbi, pentru căprioare, pentru animalele din pădure. Și dacă observați, ele vin de zi de zi, vin aici la mâncare, că se vede și pe jos cum ele au mâncat, cum au dat jos. Aici le punem sare, care alea au nevoie tare de sare, vin, mănâncă aici. La miezul nopții lăsați-mă la un copac și trimiteți-mă în altă parte, la orice ieșire, eu cu siguranță vă duc și ieșim și ajungem un punct destinat unde trebuiește. Știm că am făcut sute de urme pe același drum și poate și mii și sunt locuri care mai zi de zi ești trecut și știi că acolo este stejarul și ala, acolo arborul și ala s-a uscat. Dacă eu știu că mă duc în direcția aceea, eu de-am știu că în direcția aceea undeva pe acolo sunt ori mistreții, ori căpriori. Este stejar, e un stejar dintre modelurile noastre care are vârsta 250 de ani. Cât de greu n-a fi anul, el ne dă sămânță, cât de puțină. Și creștem stejare, avem stejar, de-am mari din urma lui. Am avut așa un caz anul trecut că pe zăpadă la braconieri vine o leacă mai ușor ca să depisteze un șer de animală. Și vreau să zic că au încercat să împuște într-un cerb. S-au auzit împușcătura, înșilăm împușcătură, eram din colectiv o 6 pădurare, ingineri și am alergat de dimineață de la ora 8 până la orele 4 de urma lor, ei pe jos, noi pe unii călari, pe unii pe jos și prins, e clar, i-au dat la lege, legea de mă cu dânsii nu s-au clarificat nimic. Chiar dacă fiul a devenit stomatolog și locuiește la București, iar fiica este contabil la Chișinău, cei doi copii au recunoscut că revin des acasă în pădure pentru a se încărca cu energie. Aici e viață frumoasă.